Bine ați venit la un nou episod. Astăzi o să facem și noi un mare episod, că n-am mai făcut de săptămânile trecute și vă promit că o să fac un episod mare pentru voi și va trebui ca să, provocarea mea este să iau aceste trei buxuri de coinuri sau cum s-o chema. Am ajuns la Trophy Road to nu știu nici eu, nu mă întrebați, nu știu ce număr e ăsta. De acum înainte nu o să mai luăm atâtea credite 920. Urma să luăm pe skin-ul ăsta. N-am mai făcut episod din cauza că n-am mai vrut și mai mult m-am jucat Stumble după corona și așa. O să intrăm o țară și pe Stumble, guys. Nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe, că asta e cel mai important pentru acest episod. Ca să mă mai vedeți pe ce, că nu o să mai postez atât de mult, că mai mult stau și mereu stau. Și hai să începem. Am luat, asta e noul brawler care l-am luat. Brawler, nu e cam wow. Nu îmi place. Cred că cu rosa va. Haha! Beaten by a boxing botanist! Certified lifesaver! Da, nu e cam faină. Dacă e faină sau nu e faină. Mine e faină. Și astăzi va trebui ca să de credite, să facem 1000 de astea. 1000 de credite aici și pe urmă să vedem dacă o să revin într-un episod în care o să iau Try some snake oil extract. Nu știu dacă chiar să merită să-l iau. Să ziceți voi. Pe urmă, dacă e, o să-l iau pe ăsta cu mingele, că celelalte sunt foarte... nu sunt bune. Pe urmă îl iau pe Edgar, pe urmă pe Sandy, Bibi, skin-ul ăsta care ți-l dă o dată. Your soul is mine! Ăsta, că e bun. Sau o să-l iau, cred că o să mi-l bage tot așa, cu toate skin-urile. O să iau pe robot. Sick burn! Don't stop! Are 2 vieți. Nani, îl iau... Teamwork for the win! Yeah! You go first! Nu contează, epica, o să iau Nami, o să-mi iau până la un loc și vor urmă pe Willow. Aici urmează să-l iau acum. Mi-am decis că să iau. De să nu mă iau. How adorbs! Să scrieți mie în comentarii dintre astea skin-urile. Să-l iau pe Fang, Ive, Gent. Să-mi scrieți mie în comentarii. Ca să pot să știu. Că nu le-am testat și nici nu vreau să le testez. Că știu că eu vreau să le testez cu boți reali. Și poate mai e cineva care își dorește un club de al nostru. Noi o să facem acum unul. Da, să vedem. Deci da, sunt multe. Dar puteți să mă găsiți. Colinda. Nu e. Există acesta. Red. Deci. Așa. Mergem aici. Cognoame.
Deci, punem numele. Da? Color. Așa. Red. Așa. Măsline. Deport. O să punem aici. Nu știu ce să pun. Canalul. Canalul Andrei. Știți? Să punem. Poate alții acum v-a apucat nou de Brawl Stars și nu aveți atâtea poroni și nu vreau să zic ceva rău. Ok, am creat noul club. Deci, color, așa, red, măslan. De asta așa se cheamă eventul, să vă las și nu o să postez episodul, o să las un shorts. Ați înțeles? O să vă las un short în care vă zic despre club. Eu de mai avem ceva aici. S-a băguit ăsta. Dar nu încolo, așa cum am făcut misiunea. Nu e că trebuie să... Hai să rămân cu... N-am mai avut episoade din cauza că... N-am avut timp. Another day, another life saved. Dacă era să mă las de canal, vă spuneam. Zice că pot să mă las de YouTube, că văd că abonați fac mai greu. Alți youtuberi au mai mulți abonați și de-aia. Bine, că dacă vă abonați și facem măcar 1000. Cred că o să-mi șterg cont de YouTube, că nu mai merită. Să mai forțăm pentru niște episoade de cealaltă. Only a fool messes with me. To the rescue! La fiecare episod să facem și noi mai 3000 de like-uri. Cum să zic eu? Voi crea, dacă veți vedea voi crea un live la și vom de 9v9, nu știu nicio. De 3v3, nu contează. I'm gonna have to write you up. I was a trombone player. Only a fool messes with my pool. Să facem un episod de, cred că, 40 de minute, că nu merită. Resuscitation is my vocation.
Nu chiar. Nu mă gândesc. Așa. Și cred că o să intrăm pe Stumble, guys. Și am revenit într-un match pe mapa asta. E grea rău mapa asta, nu pot să fac față. Și nu mai merge cel bug. Deci reușești tot sau na, nu te mai lasă să te duci în sus. Nu te mai lasă. Nu te mai lasă din punct. Dacă chiar pot să vă arăt. Nu pot să chiar vă arăt. Dar chiar sunt reale. Cineva. Căci că în update-ul ăsta 0.450 și că vom avea când să eliminăm emoturile la custom party. Eu acum nu știu, n-am s-ar de hacker mi-a spus. Da, bine că și eu sunt hacker, nu pot să-mi dau seama că pot să văd. O să vi-l arăt. Pe sună nu e nicio problemă. Da. Știți că nu o să fie atât de admirat. Episodul să-l facem. Stumble pe sus. Și cred că după ce terminăm meciul ăsta mai intrăm și pe un... Și pe urmă după ce terminăm meciul ăsta s-ar putea să vă arăt Stumble pe sus. Na, eu vreau să vă zic ceva. Hack-ul ăla care l-am eu deocamdată nu e transformat, optimizat ca lumea și nu pot să vă arăt update-urile. Dacă vi le arăt, pe urmă o să iasă și nu vreau să pun nici mapele noi. Sunt foarte... Sunt aceleași mămi înainte, acum sunt astea vechi. Bine că n-avem voie să-i... N-are nimic, că dăm acolo. Despre update-uri. Și parcă mai trebuia să vină un nou emote în martie. Un nou emote. Așa ăla e secret, nu pot să-l spun. Eu am văzut deja ce emote nu pot să vă zic. Că cred că v-ați prins deja, nu stau mult pe sus, de acum că cred că știți ce emote va fi. Nici nu știu că va fi vara de aur. Am update-ul 51. Îmi putea să scoate la custom party emote-urile, vom face da. Poate dacă vom avea 1000 de abonați. Nu știți, poate așa să fie. Poate o să facem și extrageri. Nu știm. Dar în viitor să știm ce facem. Extrageri cu gemuri. Urmă. Mama. Să vă arăt și de pe urmă Stumble pe sus. O să vă pregătesc acum noul video. O să vi-l pun pe urmă.
Ok, stăm aici. Așa, l-am găsit. O să dăm acum acest match. USP. Amă. Nu mai apucă aia acolo buz. Mamă, e acolo un buz destul de mare. Mă merge așa. Mergem pe nu știți. Nu ne interesează de ăla, că ăla poate să facă ce greșeală o vrea, că vine aia cu bombele. Ok. Fiecare deja o știe asta cum face pe spawn, cum o fac și eu. Aș face un live unde să băgăm astea cu respawn, să învățați voi. Da, bine, că e cu o condiție. Să facem mai. Altfel nu pot să spate toți. Să punem player să fie 999 ca să fiți toți poate mai buni. Știm? Hai să vedem, sărim aici. Așa. Vedem așa. Nu mai calificăm. Nu mai calificăm. Mamă! Și avem 75 puncte. Hai că avem 1000. Un erou. Venim într-un episod în care o să facem 6000 și o să vă prezint acum noul StumblePass. Se pare că la primul tier aveam un skin. Aici avem emotul ăla cu skeleton. Aici emotul cu curcubeu, tot animația aia. Aici e acea animație care am luat-o. Avem un dans, dar nu știu de ce. Ăsta e emotul din skinul din ofertă. Aici avem un tantum. Aici avem un footstep. Da. Deci nu mă lăsă să văd. Și aoleu. Cam asta e ultimul tier. Nu mă lasă să vă arăt. Uitați, cam asta e ultimul tier. Avem special la Limbo Ramvon. Aici e modul Punk on their players. Footstep-ul ăsta cu păsărele și Harry Bear cu Epic. Băgat în StumblePass de jos free. Și vreau să vă întreb acum ceva. Noi de unde puteam să luăm acest Harry Bear? El nu o să fie băgat în StumblePass, vă zic. El o să fie băgat la un event special, că așa arată ăștia acum. Eu acum vă spun, eu știu că am văzut prin hack. E băgat la un event special în care trebuie să aduni ursuleți zgumați de pe feluri de măpi. Acel event va veni în update-ul 0.51. Atunci va veni. Și acest skin, acest footstep îl vom lua din StumblePass și la final va fi o animație. Doamne. O să fie la sfârșit o animație, nu știu nici cum se cheamă. A fost acum câțiva ani StumblePass, e cam veche. Animația de zombolău care merge, da, aia o să fie.
în locul B-ul ăsta și el o să fie băgat la event, acest ursuleț gumat. Și acest, în update-ul, stați să vă zic, în update-ul 0.100, da, stați să mă uit acum pe versiunea de hack. Da. În update-ul 100 o să avem, sunteți pregătiți în stamul pe de sunteți pregătiți? O să avem pumnul cu banane. Deci cu efect de banane și de pe sub și deasupra o să avem un emote foarte atrăgător. O să fie scutul. 2 emote-uri o să fie sus și un emote jos. Așa va fi. Da. Și cam acesta a fost StumblePS-ul. O să intrăm iarăși pe Stumble. Și gata, am intrat pe Stumble. Hai să vedem ce avem pe aici. În 31 de minute putem să dăm la roată. Da. Ce pot să spun? Cred că o să dăm un match la Flourish Legendary. Și o să ne vedem în semifinală. Și gata, am revenit în match. Mamă, ce înghiseală mare. O să încercăm să ne concentrăm. Skin-ul ăsta l-am luat acum dintr-o ofertă cu 7000 de gemuri. Am fost ieri la un turneu și am câștigat nu 7000, 50, că nu 50, 600. Mă, asta e hacker. Toți pe hacker. Hacker. Bă, nu pot să-mi fac față că și eu sunt hacker, deci nu chiar pot să fie hacker. Nu dau părerea. Dar de unde am luat, cum am reușit? Nu știu. De nu fi hacker și nu e din... Poate o fi un hacker sau om normal care chiar a dat la rotă. O să știe, are emoturi. Dacă are inima cu fulger. A, nu, că îmi dau seama că e hacker, că acel steag. Ne uităm în urmă să vedem dacă acel steag există. Dar știu că nu există. Știu. Tu, mă, umanul de inima. De inima cu laser. Mamă, e hacker, bă. Avem un hacker. Găluște, mă. Una ce bine dacă mă bagă. Porumb. 10 gemuri. O să le lăsăm că nu ne facem ceva cu ele, că avem atunci turneu. Putem să dăm la roată. 23 de minute. O să pornim episodul în 23 de minute. Și iată, avem un free spin. Hai să dăm la el. Da. Da. Mereu îmi face chestia asta, nu înțeleg, nu mă interesează. Da. A tot același preț. Bă, la unde era, mă? De cine? Sunt bravo de mi-a schimbat skin-urile. Hai să mergem să luăm puța pe Dark Fire Fist.
Of, nu merge. Negru. Emoturile. Punem banana decât și un tampon, poate că n-am merge să facem cu celălalt, poate folosim și pe celălalt, dar nu contează. Punem tampon cu bicicleta. Deci pe ăsta și îl punem și pe ăsta. Dăm aici. Aici punem asta că se potrivește la nebunie. Da, ia, e cineva activ pe aici? Da. Sunt cât e activ. Ce nu e aici? Open. A fost o poză degeaba. Da, hai să vă spun. De ce tu ai muncit o grămadă să-ți dea acest skin? Nu înțeleg. Că alții, hackerii îl deblochează munca. Deci eu pot să-l deblochez. Dar nu l-am deblocat încă, pot să-l deblochez. Și pe ăsta, bă, pe ăsta pot să-l, când s-a și lansat, l-a și deblocat. Nu l-am, nu interesează. Asta nu mai pot să zic că și oricum n-are de când. În prima zi când s-a lăsat. Că așa e mai bine ăsta cu 700 cât era. Sau pe ăsta, bă. Fain era asta, parcă eu și o pârlă. Nu știu, nici eu nu mă interesează, skin-ul ăsta e prea... Nu știu ce să-mi dau de părere. Hai, nici animații mai avem. Sunt rocker. Da-na-na-na-na-na solo. Micro. Cross. Una de coroană, n-am, mie nu-mi place, mă, ce-mi dă. Eu vreau ceva. Ia, mă. Asta. Unde era? Cred că a scos acela animație. Asta e potrivită. Asta. Sau asta. Gangnam Style. Gangnam Style. Sau l-aș putea testa mult pe Snap. Am dat în titlul lui. Doar cei care l-au deblocat. Asta. Deja nu e wow acest mers. Și instalăm pe ăsta. Nu mai știu. Cred că a fost în ăla cu special la bord. Mai știu instalăm pe ăsta, nu. Instalăm pe ăsta, nu. Complet. Ok. Vedem, avem turnee. Avem turnee. Ce turnee, mă? Mamă. Mai rămân cu 20 de geuri. Nu e rău. Până cât sunt recompensele. Leu. Și dacă faci locul
Mamă. Ar fi bine dacă ai face un brechet 32. În care acolo primezi gemuri. Da. Cred că o să participăm și noi la turneul ăsta, că chiar merită. Nu știu câte gemuri vom lua, o să mă joc. Fără nicio problemă. Hai să mai intrăm pe alte regiuni. Turcia e cam pe Asia. Că mereu ăștia pe Asia au turnee ca lumea. Ce mă sunt? Pun. Ce faci? Sunt 15 gemuri. Ma, nu e mare lucru, că așa mai rămâneți pentru turneul ăla. Cred că joc, dar nu știu la cât începe. Bine. Seara. De seară? Nu știu nici lasă, că nu ne interesează. Asta de 1v1. Cât de gemuri. Da, eram sigur că pe 200, da, un gem nu merită, nu mă bag. Ce-a fost mă turneul ăsta? 2v2? Nu, nu mă bag că nu are atât spate. Îmi ia și gemurile degeaba și nu merită. Da, 2v2. Să brichet. O să fiu sincer, chiar m-aș băga. Nu e și gratis. Ce loc? Locul... Cred că noi am... Dacă ar fi, am luat locul 16. Da. Cam acesta a fost episodul, să nu uitați să peți butonul și de subscribe și data viitoare la un alt episod. Pa, pa!